La Seminarul Teologic Ortodox Sfântul Ioan Gură de Aur din Târgoviște, fiecare clip are sens. Aici, elevii, în sălile de clasă, de la gimnaziu, filologie și teologie, învață să viseze, să cunoască și să crească. Fiecare lecție, fiecare întrebare, fiecare răspuns modelează oameni pregătiți pentru lumea de mâine, dar apărați valorile de ieri. Profesorii de la Seminarul Teologic Ortodox Sfântul Ioan Gură de Aur din Târgoviște și-au înțeles foarte bine menirea. Știu că pe lângă latura cognitivă de a le transmite elevilor cunoștințe și informații care le vor fi necesare atât la examene cât și în viață, trebuie să lucreze și latura afectivă-atitudinală. În laboratorul media, ideile prind viață. Creativitatea și tehnologia se împletesc în proiecte pline de curaj și originalitate, punând în mâinile elevilor instrumentele viitorului. În dubla calitate de fost seminarist și de actual profesor la seminarul din Târgoviște, este o mare bucurie să fiu alături de colegii mei și de minunații copii pe care îi avem și de fiecare dată este o reală plăcere să ne aflăm în interiorul acestei minunate școli. Parapesul nostru răsună de rugăciuni și emoții sincere și este locul unde teoria devine viață. Aici, practica liturgică este sufletul al formării noastre și deschiderea inimilor noastre despre chemarea sfântă. Cantina devine scenă de sărbătoare, corul seminarului aduce bucurie, iar evenimentele unesc generații. Cantina noastră e mai mult decât un spațiu de masă, găzduim concerte ale corului, întâlniri festive și evenimente care ne rămân în suflet. Seminarul teologic înseamnă oameni, înseamnă educație, înseamnă cultură, înseamnă altceva. În spatele meu, ca de obicei, echipa mea. În internat, între colegi, se leagă prietenii pentru o viață. Aici se învață ce înseamnă sprijinul adevărat și respectul. Când am venit la seminar, nu știam ceea ce caut, dar știam ceea ce îmi doresc. Un loc unde să fiu văzut, ajutat și înțeles. Dragilor, știm cât de dificil este să alegeți o școală pentru copilul dumneavoastră. Vă gândiți la viitorul lui, la siguranță, la educație. Vă doriți un loc în care să fie sprijinit, respectat și încurajat. Un loc unde să nu se piardă de ceilalți, unde să nu renunțe. Suntem mai mult decât o școală, suntem o familie, o șansă, o lumină. Seminarul Teologic Ortodox Sfântul Ioan Gură de Aur din Târgoviște, unde pregătim suflete pentru viitor.